La mulți ai cu sănătate, să îți dea Domnul tot ce dorești, zile senine și fericire, la mulți ai să trăiești. Mulți ani, mulți ani, mulți ani trăiască, la mulți ani, cine să trăiască, cine să trăiască, la mulți ani. Marta să trăiască, Marta să trăiască, la mulți ani. Susana să trăiască, Susana să trăiască, la mulți ani. Domnul să te binecuvânteze. La mulți ani, aplaudați, mă, aplaudați. La mulți ani! Mulțumesc, mulțumesc, mulțumesc. Stai, Andrei, nu. Hai, dă pupă. Vai, Mă dor vai, ochii. mă dor ochii. Așa. Am să pupați. Ia, faceți poză care vreți. Hai, faceți poză. Tortă. Hai că vă fac poză. Hai că tortul e mai interesant. Fac poză. Wow. Faceți poză, mă, da? Lăsați acum. Mergeți să faceți poză tăspărând. Mere, Andreea, faceți-vă poză cu măta. Stai. Stai acolo, Sami, și Hai să tu. fac și o poză. Nu, treci acolo lângă ăsta, să prinzi și fata în contur, nu? Hai, aici în ea. Ia, Asta e mea. Asta e mea. ala-i. Hai să prinde becul. Bine, că te bagi de rău, trebuie... Vezi că te filmează. Hai, gata, tăceți. Hai ca să aveți și peste. Eco. Bun. Hai, ce frumoasă e fetița. Bravo. Faceți și mie. Apasă în dar pe ăla ne apeși, fără să... Că e și în înregistrare. 10 lei. Să nu apeși pe alea. 10 lei. Stai să văd. Și eu fac album după. De la cu muzică. Hai, să Andreea. Bravo. Bravo! Mergeți acum Vă acolo. fac album de la Mere cu și voi doi. După aia, mamă. Mere și voi doi acolo cu mata. Bravo! Așa. Tu la... Deci cum am mai fata mea. Deci cum am mai fata mea. De apropiați-vă mai tare, așa. Și tu, mă. Așa. Bravo! Poză reușită! Bravo! Lângă Eca. Acui a fost a lui fata lui Sami. Domnul să binecuvânteze pe Marta la mulți ani! Mulțumesc, La mulțumesc. mulți Asta fac ani! și o poză. Astăzi, 28 octombrie, suntem aici ca în familie, pentru că unul e la lucru, unul e acasă, fiecare cu unul e bolnavuc. Filmez și Domnul eu. să binecuvânteze și ne rugăm să fie zile mai bune. Domnul să lucreze. Altfel eram aici mai mulți, eram toți. Sărbătoarea mea altfel, da? Ești mulțumită? Da. Da? Deci te-am dat cadou, da? Poate Da. să putea de Da. Filmează și Rebecca. tu, că filmează și tu. Uite. Filmează și tu, Rebecca. Uite, Te domnule, uite. că filmează și Rebecca. Și ea filmează. N-am pus număr pe el. A, las că e bine. Păi oricum, Da, așa știm. 30 și 5. 38. Zi tare. Și eu, 35. 35. azi. Azi, 35 de ani. Asta Asta Și că azi 35 de ani, dar așa ceva n-am văzut. Azi, în loc să zic că azi 28 octombrie 2021, Așa. împlinesc frumoasa vârstă de 35 de ani. Azi, Hai. Azi, 28 octombrie, împlinesc vârsta de 35 de ani. 35 de Zi, mulțumesc lui mama Mulțumesc lui mama că m-a făcut. și la tata. Și la tata. Și te-a crescut. lui. Tata și mama nu mai Tata, așa Tata și mama. Cui să-i mulțumească Rebecca? La mama, la tata și celui de sus cel mai important. Ala-i, Domnul Celui să de fie sus. slăvit, aleluia. Tu cui Îi mulțumești, mulțumim. Sami?
Cui mulțumesc? Eu. Îmi pun La gaci? sora. Nu, e gata. Nu mai știu. E gata. Nu, e gata. Nu mai știe, nu No. mai știe. Bine, bine. Vă urăm Să tem tot. poftă bună. Sănătate. Mulțumim. Mâncăm tort, da, mâncăm tort. Deși am mai avut un tortuleț, unul mai mic, acum vreo 2 zile, pentru Rebecca. Și astăzi este celălalt adevărat, un mare, big tort. Uite, Big cake. Mamă. la mulți ani. A big cake. Baba. Fă și tu, Rebecca. Fă oa. Cine zice baba? Baba. Baba, No. baba, baba.